Salut, eu sunt Dan de la Phone Guide. Dacă în clipul anterior v-am arătat cum puteți șterge obiecte din poze pe telefoanele Samsung, astăzi vreau să merg un pic mai adânc, să șterg un personaj dintr-o poză. Am aici o poză făcută la retragerea Danielei Dodean, campioana noastră de tenis de masă. Este ea împreună cu Samara, iar aici în spate este un tip care stă pe bancă și aș vrea să văd dacă pot să îl scot din poză. Bun, voi apăsa pe butonul de AI, dau radieră obiecte, aștept puțin să caută sugestii pentru elemente de șters și, după cum vedeți, automat mi l-a selectat prin lasoul magnetic. Iar acum voi face poza mai mare să văd dacă selecția este ok și nu este, pentru că mi-a selectat și o bucată din mâna Samarei. Și atunci ce pot să fac? Apăs pe butonul de back și voi face eu selecția. Lasoul magnetic îl las activat ca să îmi selecteze conturul și cu degetul voi merge și fac eu conturul. Ok, iar aici ocolesc frumos mâna. Așteptăm puțin. Și într-adevăr acum mi-a făcut selecția și a ocolit mâna. Bun. Merg mai departe și dau ștergere, așteptăm și după cum vedeți mi l-a șters. Poza este relativ ok dacă o privești de departe, dar dacă o privești de mai de aproape, după cum vedeți, mâna nu arată tocmai bine. Bun, voi da totuși salvare la această poză, dau salvare copie și aici am copia, iar aici am varianta originală. Deci, funcția AI funcționează, dar și poza este un pic dificilă pentru că sunt două personaje suprapuse. Probabil că dacă era undeva în tribună mi-l scotea mult mai bine, dar mi l-a scos. Da? Deci ceva a făcut. Bun, lăsați-mi în comentarii părerea voastră despre această funcție și dacă ați testat-o, cum funcționează la voi, dacă aveți întrebări. De asemenea, dacă vă place tipul meu de conținut, puteți să vă abonați și ne vedem la următorul clip. Să aveți o zi faină!